V-ați adus aminte cine v-a bătut până la urmă? Domnule, mi-am făcut o impresie că am avut un cetățean cu vreo 3-4 ani, 2-3 ani este, să zic așa, mi-a pus greșii în baie și acolo. Și băiatul ăsta mi-a mai furat niște bani atunci. Din casă eu am plecat, m-a trimis la Buzău să iau niște plinte pe la greșii pe acolo și el în urma mea s-a dus și a luat banii din casă. Și m-am dus la, adică s-a dus femeia la el acolo și a spus că a început a râdi. M-am dus la taică-su, taică-su, era a făcut și de tractoria cu mine, taică-su, și că lasă-l, dar ia-te cu ghinișorul pe lângă el, poate fi dă. L-am lăsat, l-am iertat. Și a venit, am pus gresii, atunci când am pus gresii pe el, și acum mă bazez pe ăla, că ăla a știut tot rostul meu care este, cum să intre, pe unde. Că a lucrat în casă la mine. Adică știu că sunteți bătrâni, neajutorați. Da. Nu mai stă nimeni cu dumneavoastră în casă? Nu, da. După timbru vocal, ați recunoscut și vocea lui? Asta nu am recunoscut-o. De ce să vorbesc? A zis încet. Unde-i banii? Atât mi-a spus. O singură dată? O singură dată. Adică ăsta ar putea fi și motivul pentru care, ca să nu-l recunoaște. Da, sigur că da. La vremea respectivă, când v-a furat banii, ați anunțat poliția? N-am anunțat-o. Deci, m-am dus la taică-su, că era coleg cu mine, am făcut tractoria 20 de ani amândoi și am spus, uite măi, Tom, așa, uite așa, și că luați-vă cu ghinișorul cu el, poate vidă. Și dacă i-am zis, a început a râde, adică femeia i-a zis, venit, mă. Și l-am iertat, n-am fost la poliție. Și acest individ din ce localitate este? În comuna, în satul Sudiți. Și tatăl lui e consătean cu dumneavoastră sau? A fost tractorist cu mine, dar a murit taică-su, nu mai trăiește. Și el e numai singură. De când s-a întâmplat acel incident, de când v-a furat banii, acest individ a mai trecut vreodată pe la dumneavoastră? Nu, n-a mai trecut. N-a mai trecut niciodată. N-a mai venit, dar el a știut casa mea acolo pe unde să intre, pe unde... Fiindcă a stat vreo 3-4 zile de mi-a lucrat acolo. Și de atunci eu n-am mai avut relații cu nimeni ca să mai vii la mine, așa băieți, ăștia vagabonzi ăștia în curtea mea, ca să mai lucrezi, ca să mai... Dar ce credeți că l-ar fi putut determina să vă bată cu asemenea sălbăticie? Păi ce, că pentru bani, domnule. Pentru bani. Că până când n-a văzut banii, dacă nu s-a trecea perna să vază banii, nu mă lăsa, poate că m-aș omora. Și-a tras perna și-a văzut banii și-a luat banii și atunci a plecat. Și acum ați povestit la poliție că v-ați adus aminte? Da, am povestit. Am povestit, chiar azi a venit un domn la poliție și am povestit. Dacă se va dovedi că el a fost, îl veți ierta și a doua oară? Eu, domnule? Păi el a vrut să mă omoare pe mine și eu să-l iert pe el. Eu dacă aș putea, aș băga eu cuțitul în el dacă l-aș întâlni. Păi a vrut să mă omoare, domnul. Dacă nu vedea bani, mă omora. Și pe mine și pe soții. Ar mai putea fi altcineva în afară de acest individ? Nu cred, domnule. Adică nu mai știu, că alții nu... N-a avut, băi, că eu n-am avut relații cu nimeni. N-am fost certat cu nimeni, n-am fost niciun fel de, cu nimeni ca să fiu în legătură. Eu stau bătrân, i-a fost de treaba mea, dar... N-are familie, domnule. A fost în străinătate, n-are familie, un vagabond. Deci ar putea fi modelul perfect de atacator. Eu așa zice că ăsta ar să fie, că ăsta a știut tot rostul meu. Și ăsta ne-a mai luat și-o fi să-i bat aici în casă, să-i atac, dacă nu găsesc aici, să se ducea până în casă, le-a întrecat. Cum vă simțiți acum? Mă simt mai bine. Poliția ce a spus? A plecat pe urmele... Da, așa a spus, că de aici pleacă pe urmele, că ce am spus eu acum. Că ta pe Ghirasin la toți nu este niciunul vinovat. Deci aceasta ar putea fi explicația, faptul că nu e din localitate cu dumneavoastră și e din altă localitate. Dar nu e decât 2 km, nici 2 km nu e din Sudis până în Ghirasin. S-a dus chiar miliția la el acasă. Acum, astăzi. Dar cum ați realizat că... Ne-a lucrat, acum 2 ani, o băiță ne-a făcut acolo, vreo 5 zile. Și atunci
M-a întrebat unde e mașina de spălat. Atunci trebuia să o așezăm acolo. Și i-am spus, iete, du-te dovezi în sală, în față acolo. S-a zis, da, văzut-o. Și apoi de acolo eu m-am spălat mâncare încolo, încolo și s-a zis, iar în casă acolo. Și a cătat în șifonier. Și eu luam bani de acolo când ne trebuia să cumpărăm pentru de-astea și am avut și eu vină că nu i-am mai învelit la loc. Și s-a văzut banii și a luat de acolo 24 de milioane. M-am dus la el, eu, și am zis ea, nu că nu am, ai ceva la cap, așa mi-a zis. De două ori m-am dus, de acolo m-am dus la târâ la Zmeieni și m-am găsit cu el și am zis, ce măi, mi-ai furat banii hoțule. Tu ești mă hoțule, așa i-am zis. Și ăsta este. Ăsta este, așa ne-a zis. Ăsta este. El, ăsta care ne-a furat banii. Și acum tot el a fost. Da. Asta este. Da, atunci de ce l-ați iertat, doamnă? De ce nu l-ați dat pe mâna poliției? Așa mi-a zis un văr, dacă ne-a fost teamă, frică, dar atunci trebuie. Da? Și de-aia vin acum iar de ne-a omorât în casă. Acum eram îngropați, dacă nu găsea banii acolo. Dar după înălțime, după semnalmente, el ar fi? El precis. Da. Da. Acum îl veți ierta și a doua oară? Nu. Păi să zici să mă omoare? Nu, nu se poate. Și atunci l-am iertat, mi-a fost frică. I-am zis așa, m-am dus la el de două ori. Mi-a spus că am ceva la cap, ce cadă la el la bani. Da. Și atunci l-am iertat. Ne-am lipsit și am stat așa. Acum ce fac? Să iei să mă omoare în casă. Păi eram îngropat acum. Dacă nu găsea banii, el a văzut banii acolo, har și-a pus mâna, dar nici nu am văzut aproape când i-a luat. După cât am văzut că nu mai e bani. Poliția acum a plecat? Da. Să-l caute? Da. Da. Și așa am pățit, băi. Mi-e frică să mai mă duc, să mai adorm eu în casa aia. Mi-e frică să mai adorm acolo în casa aia. Polițiștii și la această oră sunt în zonă pentru efectuarea de verificări. S-a alcătuit un cerc de suspecți. Au fost făcute investigații atât în localitate cât și în zonele limitrofe. Au fost purtate mai multe discuții cu victimele și cu fiica acestora, iar în prezent sunt audiate mai multe persoane vis-a-vis de acest aspect.